Am mai pus-o de 2 zile. Hai ca să fim pe fază, am trebuit să tai 2 scurtmetraje chiar. O sparg, dacă v-a plăcut, dați un like. Astăzi o să prezentăm 10 tipuri de elevi. Da, 10 tipuri de elevi. Da. Nu cred că o interesează pe doamnă, sigur. Nu, sigur. Nu o interesează pe doamnă, nu? Nu, ascultam și eu. Conectat. Este o problemă. Înțelegeam, pula mea, nu de muzică. Da, bă. Tare. Bă, știi de ce ai venit și eu la școală, bă? Bai, mă, du-te, naibii, fă proastă de profesor. Băi, du-te, naibii. Știi de ce venim la școală? Îți spun eu acum ceva? Eu sunt gangster. Tu smorți mătii. Dacă nu îi spuneți la diriginta mea să îmi puie foarte bine, când coborâți afară, taci morți mătii. Când coborâți afară, o să vă tai picioarele. Puteți să chema salvarea. Bă, ai gangster, Bă, ai gangster. Bă, puță, trebuie să dau un telefon. Uite cum a sunat. Da. Nu, eu? Oh, Ștefănică! Da, tate! Cum nu? Îmi dai o bere, nu? După ce ies, nu? Ai de pula mea, era doamna și te sun eu în 5 minute. Cât am luat? 5. Ha. Deci mi-a lăcrimat și ochii. Cât am luat? 5 la bac. 5? Da. Deci am luat 6, doamne. Sunteți proastă și doar am făcut tot corect, nu? Nu. De ce? A fost o greșeală. Păi, eu sunt Alin. Eu sunt Alin. Da, uită-te ce ai greșit. Cu X. Și am Și trecut? 6-le ăla e numărul 6 din bancă. Din banca ta. Deci trec sau nu? Turbo finger tinker. Am șmai cotice. What the fuck, ce pula mea, tu te dracu javra mea, e pula mea futu, se fut pe mata în gură. Ce căcat, am făcut la gloriat, o să-ți dau, doamnă, estul că am terminat și suflegesc. Mă sunt și pe căcat, yo, motherfucker nigga, oh, motherfucker nigga, motherfucker nigga, what, e ok, motherfucker nigga, n-am făcut nimic, motherfucker nigga, dar nu mai bine faci să mă rămătă. Practic, n-ai făcut nimica, trebuie să repeți bacul. Bă, trecerea pe măta să o piși în cur dacă tu nu mai trecut pe mine bacul. Selfie! Yo, motherfucker, am trecut bacul, selfie! Selfie! Yo, motherfucker. Oh shit, gangster. Am trecut bacul, gangster. Am trecut cu o bagă, motherfucker. Ne întâlnim la anul. Puță, am trecut bacul sau nu? Am trecut. Bun, tată. Diseară bem bere. Diseară bem bere. O bere că este ziua. Am trecut clasa a 4-a. Am trecut clasa a 4-a.
Hai să facem aici ceva, fa. Hai să facem ceva cu, cate cu bacu, de fapt în casa 4-a, trec în casa 7-a, bagă bine, hai cum stau lângă tine, mă cac pe tine, am trecut bacul, lol. A fost, cred că, cel mai lol videoclip, n-am putut să fac nimic, și așteptați-vă la dacă Google ar fi om 3. Atât a fost pentru astăzi! Black Wigger.